timpul să ne jucăm Admin România. Da, uitați-mă. Admin România. Nu prea, cam îmi place. Să știți, chiar nu-mi place Admin România deloc. Dar hai că îi dau o șansă. Ia uitați. Bă, dar tot îndă... Da. Da. Ce aici? Ia, ce vorbesc ăștia aici? Îi dau pe la spate, am văzut un... Oh! Oh! Nu mi se pare normal. Vreau să le zic și eu ceva, dar eu sunt pe PlayStation, că nu pot să filmez pe telefon și de-aia. De-abia mi-am recuperat canalul. Oricum am să iau o tabletă. Ia uitați-mă. Dați-mi o notă în comentarii de la 1 până la 10. Ia uitați. Așa. Ia ce tu pe oare pe el. Aolo. Îmi dau mască în 3, 2, 1. Nu mi-o dau. Așa mai mult vorbesc, m-au plictisit. Ce engleză, îi dau report. Prea multe englezi. Nu că nu sunt din ăla care dă report ca Ștefan. Ca Mișu. Că Mișu acum dă report din orice. Ia uitați, românii, japonii. O, ce fac fetele, cărmănile. Ce e asta? E bună. Ia spune ce... M-ar fi o idee să fac ceva videoclip în care sunt iubită pe România. Am dreptate. Na, get out here. Voi ați văzut ce mi-a zis aia? Bună. Eu nu vreau să vorbesc cu bună. Aolo, ce picioare are bursuc. Aolo, ce picioare are bursuc. Ce bursuc e asta? Ia uitați-vă. Așa, bun. Mergem la insula noastră. Că sunt o grămadă de români. Nu-mi place muzica asta de pe fundal. Manele. Îmi place Tripaloschi. Ia uitați-vă la asta. Ia la piedă cu robuci. De mari. Eu nu mă dau mare, am mască. I have. Na, uitați-vă, na. Asta e masca mea, ca să nu comentați. Nu știu dacă v-am zis, eu chiar văd prin masca asta, că e gen mască, nu e altceva. O să pun ceva puțin stop.